Ia stați, mă. Cum a ajuns mâncarea asta de la nuntă la voi? Nu știu, bre, că eu am găsit-o într-o cutie, în frigider. De ce să te mint? Chiar nu știu cine a adus-o. Păi cum, mă, Dorele, tu ai luat fripturile alea de la nuntă, le-ai adus acasă, le-ai încălzit și ne-ai dat nouă să le mâncăm? Ți-ai bătut joc de noi, mă? Eu nu sunt de acord. Da, ai fost de acord să mănânci cu 20 de lei cât poți, da? Că ai și băgat. M-am uitat la tine, am văzut, ai băgat. Plus tortul care a fost. Ce mai ai luat și din tortul, mirese? N-am luat eu, bre, nimic, n-am zis că eu le-am găsit în spate și le-am dat la ăștia să mănânce. Ia stați, stați! Mă, ați mâncat mâncare de la nuntă? Păi atunci dați darul. Stai, bre, stai, cum adică să dau darul? E, uite, așa simplu. Ai mâncat mâncare de la nuntă, da sau nu? Da, dar era din aia veche, nu... Păi, dar nu contează. E, nu. Dați darul, mă. A cântat și... Ați avut și muzică, a cântat generică mai devreme, la saxofon. Bine, n-a fost chiar o nuntă, da, pe aproape, nu? Da, Viorelei, saxofonul e saxofon, cimpoiul e... Adică zici, matare, cimpoi. Da, dă-l dracu, de ce-o fi? Acum trebuie să dați măcar 100 de lei fiecare. Prenea, Fiorele, mă, tale ești nebun la cap. Că să dăm dar dacă noi n-am fost la nuntă. Eu nu dau nimic. Nimeni nu dă nimic. Friptura este din partea noastră. Este... Stai. Ia mai repet o dată ultima parte. Ei ai adus friptura. Care ei? Ei, bre, ei! Aoleu, tu? Da, bă, ei! Pune mâna și învață românește, că era să mă cer cu oamenii ăștia degeaba. Eu am adus friptura. Așa trebuia să spui. Eu am adus friptura. Și de ce ai adus tu friptura? De nervi. De nervi că furata Nemona la mine la nuntă, fugit și nu a vrut să mai întoarcă la noi la nuntă. Am luat acolo, am luat și tortul, tortul am luat, am adus aici la oamenii ăștia, tortul eu am adus. Păi da, totuși, ăștia n-avea cum să aducă atâta mâncare. Auzi că au venit pe jos, ce au adus-o în buzunare? Corect. Bă, Bobiță, bă, cu ce ați venit, mă, de la Dridu? Bobita a pus telefon, give telefon și a venit mașina. Înțelegi, bă, n-ai. Bobita a sunat la... Eu am sunat... Bobita. Da, băiat taxi. Eu l-am sunat eu pe rață. Bobita, telefon, băiat taxi. Eu l-am sunat pe rață și înseamnă că a venit rață și ne-a ajutat. Ce faceți, bă, vețivilor? Generică, să-ți dea dumneavoastră sănătate cu pomana pe care ți-a făcut-o cu sarmalele, că a fost tare bune. Ia zi, ce fac cu oala? Ce, bă? Ai furat ce sarmalele, bă, păcătosule? Ai adus, da. Ai adus? Nu, le-am luat. Ai luat. Eu le-am luat. Eu le-am luat. Dar eu am numai sarmalele, că friptura și cu tortul a rămas aceea. Tu unde știi, mă? Păi nu le-am adus eu. Tu? Tu este Nicu Rața? Eu, Stardiles, eu am condus mașina lui Nicu Rață. Și Nicu Rață a condus mașina lui Nemona. Opa, dai că se complică rău treaba aici. Păi da, bă, pe onoarea mea, voi nu vă mai înțelegeți între voi. Ce-s bun, mă, pe onoarea mea? Ia, gata, mă, stați puțin, ia, hai să o luăm așa pe rumbă, știi, ce știm noi, de la început. Eu știu că pe mine mă cheamă Bobiță, corect? Asta bun, da. Mergem mai departe. Deci unde e Anemona, mă, zi? Cine a furat-o ca să înțelegem și noi? I don't know. I really, really don't know. Bă, ăsta ne-a jurat că e mănânc bere gata. Bă, taci, bă, dacă ești prozul, știe engleză. Vorbește română ca să înțeleagă și ei. Deci unde e Anemona? Cine nu a furat? Nu ai văzut la mine. Nu am văzut. Ia. Nici tu? Nu, mă, nu am văzut, se zice. Nu ai văzut la mine, cum zici tu. Bă, nea, Viorel, las-o dreacă, nu suntem la baclaureat aici. Nu mai trebuie pe atâta, lasă-l pe om să zică ca să aflăm, că așa nu mai aflăm niciodată. Și eu vrei să afli. Taci acolo! Deci, tu zici că n-ai văzut pe nimeni cum ar veni. Dar de vorbit la telefon, ai vorbit la telefon. Cu cine ai vorbit tu la telefon? Ai vorbit cu Anemona. Aha! Deci ai vorbit cu Anemona. Nu eu, tu. Eu ce, mă? Tu ai vorbit cu Anemona. Ai văzut la tine, ai vorbit cu Anemona. Deci ce am vorbit cu Anemona? Bă, nebunule, stai mă ușor că ne zăpăcești de tot. Deci mai bine când ai luat cimpoiul ăla, că era balamul cu mai mic. Deci tu zici că l-ai văzut pe Bobiță când vorbea cu Anemona, mă? Exactly. Chiar before, când ea a dispărut, atunci a vorbit la telefon. Deci ce am vorbit la telefon? Ce vorbești cu Anemona, na? Adică ce face Anemona? Bine, mă, nu știu ce. Bine, ea a zis. Bă, mie îmi place de băiatul ăsta foarte mult. Tine, adică... Taci, dă-te, dracu, îți dau una. Deci, ideea e că de tine, că e fericită cu tine, că te iubește, că tot ce trebuie cu Anemona. Dar dacă ea e fericită, de ce ai furat? De ce ai furat? Pe cine a furat-o, mă?
I-ai zis, mă, că ai furat. N-a furat-o, mă, nimeni, bă, s-a furat singur. Cum, mă, tata s-a furat singură? Păi uite și cum auzi. Stai, mă, bine. Cum adică, mă, să fie așa, fraier? Cum adică n-a furat-o nimeni și s-a furat ea singură? A, bă, că e prea trasă de pământ. Ba da, bă, se poate. Ba da, că și eu am vrut să fur. Adică am dat surpriză între boxe, când a zis, stai, nemonul, așa, să te fur și odată. A zis, nu, că după aia se prinde lumea și nu știu ce. Și am rămas cu ăsta în cap când am tras la... Păi da, mă, și după aia m-a stat pe mine să o fur eu. Ia! Ce s-a furt, mă, cu bicicleta? Nu, mă, prostule, cu mașină. Ia-i tu mașină! N-am, dar are nipurață. Ah. Am vorbit cu Nicolae și a zis că îmi dă mașina. Dar dacă le iau și pe el la nuntă, căci că n-am mai fost la o petrecere de mult și că e dor și l-am luat. Când am ajuns acolo nu i-a mai plăcut și am vrut să plece înapoi. Dar de ce, mă, că a fost frumos? Păi și știi cât m-a costat? De nu i-a mai plăcut, că era la cort nunta și că n-avea voie să fumeze în cort. Trebuia să iasă afară și când să plece, s-a întâlnit cu anemona, care a zis-o ea și pe ea că i-a băut, mai poate să conduc. Și au venit amândoi? N-ai văzut plec din mașina aceea afară? Păi după aia am venit eu cu ăștia doi bezmangă și cu mâncare. Mă, copii, mă. Mă, unde-i, mă, anemona? Corect, mă, unde-i anemona? Băi, mă, recent, n-ai aparat, lua cine-mă de urmă. Please, quiet. Shh. Yeah. Vorbim de wolf, de lup și anemona la mine în telefon. Hello, baby. Bă, ușor pe engleză, vorbește în română să înțeleagă toată lumea, da? Păi și lasă-l pe speaker, să auzim și noi. Hello, iubirea mea. Hello. Hello. Iubirea mea. Iubirea ta, bă, de cu să te ia. Deci n-ai dat, mă, băutura care ți-a cerut toată sără pe anemona. Că acum aveai înapoi, prostule. Erai și eu și tu fericiți. Ți-a cerut prea mult? Why? Cum să dau la tine când tu ai furat la mine soția mea și pe urmă eu să dau la tine bani? De ce? Să las așa ca și cum nimic nu s-a întâmplat? Era mult, mă, 5 zicle de whisky. De ce n-ai dat nici măcar una? Ca să nu încurajez comportament mafiot. Eu așa ceva nu permit. Da. Adică, poate comportament de ăsta de mafia aici la voi în România. La mine nu se face așa ceva. Corect. Da? Atunci atenție la mine. Îmi dai 10 sticle de whisky. Nu! Bă, o vrei pe anemona înapoi? Da. Atunci fă ce zic eu. Plătești 10 sticle de whisky la popiță? Că zic eu mai târziu să le iau, bine? Celentanu, tu ești, mă? Zi-mă, Celentanu, tu ești? Nu e, mă, Dorele, niciun Celentanu, nu te trec de aici. Au și care ar mai fi pe acolo, vă bat pe toți dacă trebuie, s-a înțeles? Da. Da, am auzit. Da, s-a înțeles. Haide, mă, vorbește cu ăla. Generică, mai ești pe fir? Da. Vezi că n-am terminat. Partea frumoasă acum începe. Hai de plătit 10 sticle la bobiță și după aia să faci un foc în față la cârciumă și să pui cipoiul la pe el. Ai înțeles? Cipoi pus pe foc? Da. Cimpoi asta este moștenirea de familie la mine. Este la mine familie de 300 de ani. Mă doare papuci. Ai o jumătate. Dacă vrei să mai ovezi panemona, pune cipoiul pe foc. Altfel, pașii pusi pe viață. Pentru că nu glumesc. Bă, și să faci un filmuleț că vreau să văd cum îl pui pe foc. Și mai repede că mi-este tot de trecut să te ia. A închis. Mă duc să fac focul afară. Mama mea aștept să pune sărăția asta de cipoi pe foc. Praful s-a alege de ele. Ia să vezi. Haide. Iertați, sorry. Vreau să cunoașteți persoana cu care eu ai vorbit acum la telefon. Știți? Nu. Eu, adică mi s-a părut vocea de femeie cunoscută așa, dar nu cred că... Bine, eu zic să faci ceea ce a zis să faci. E mai bine așa. S-a zis, bre, că e băia bună, adică a stat cu el de vorbă toată noaptea. E băia ca lumea. Ei, vedem noi acum. Păi dacă spun, am băut cu el, am plâns, el plângea de dorul ei, eu plângeam de mila lui, ce să-i faci? Ei, vedem noi acum stăm, că a fost și nervos, bă, a luat toată mâncarea. Păi normal că a fost nervos, că ăsta e scoție, nu e român, nu e ca noi, e altfel, e diferență între noi ca nații, cum ar veni. Da, mă, știu, da. Această cimpoaie e din familia mea de 300 de ani.
Cincoaie este simbol al casei mele. Dar degeaba. Degeaba am cincoaie în care eu suflu dacă astăzi nu am soțiul meu, Anemona, lângă mine. Degeaba istoria, nu contează istoria trecut, dacă prezent nu este fericit. Și eu nu poate fi fericit dacă Anemona nu fiu lângă mine acum. Așa că, așa cum voi spuneți aici la România, arză la sărăcia de cimpoi. Bravo! Pa foc! Bravo! Pa foc! Arde-l! Anemona! Iubire! Anemona! Ce vorbești, bă, că e frumos ca doi porumbei? Ia, mă, acum sunt sigur de el că o iubește. Păi eu nu ți-am zis, bre. Da, mă, dar eu tot nu credeam, mă, că englezii ăștia e mai rești decât noi și e greu să intre în sufletul lor, mă. Păi da, asta-i scuția, nu e englez. Da, mă, ce-o fie ăla? Da, bre, dacă n-a vrut să arunce cimpoi un foc, bă, ce mai vrei mai mare dovadă dragoste decât asta? Gata, mă, acum că l-am testat, îl cred, mă, na. Cum adică, mă, Neviorele, l-ai testat? Ia, fii atent. Păi cum adică, mă, ta ai știut totul, mă, ta ai pus la cale toate astea ca să vezi doar dacă iubește, știai unde e el, unde e ea, unde... Păi cum, mă, știam tot timpul unde e el, unde e ea, da, mă! Cine-a păcălit, mă? Da, seară, când l-am văzut că te dechitros și că nu dă o sticlă de băutură pentru ea, m-am enervat, mă, rău! Și eu și fiii mea, mă! Cum adică, la o așa frumusețe, să nu bași tu mâna în buzunar, să dai măcar atâta, mă? Da. Și am pus la punct planul ăsta, adică ea să plece de la nuntă și să vie a doua zi. Adică azi, bre? Da, bre, da, azi. Păi, Bobiță l-a dus mai aproape că de să-l ajute, vezi, Doamne, știi? Și mai departe ați văzut. Și zici, da. Băi, a lăsat mașina aici, cu voalul miresei, cu ce... Bine, voalul l-am luat eu, că dacă eram beat, eu când l-am pus în cap și când m-am văzut, a zis, o, ce, vrei să zici, în fine. Chestii de-astea de filme polițiste, care e viața mea, mă. Ai lucrat bine. Da. Eu nu m-am prins. Da. Da. Nu m-am prins, dar am o întrebare. Aici n-am răspunsul. Unde a dormit azi noaptea Anemona? A? La vreun hândrălău, ceva? Hai, bă, că e fată cu minte, bă. Da, da, da. Bă, hai că zic. Bă, eu dacă n-am nevastă, că a mea s-a dus, mai îi trag clopotele lui soacra lui Celentan, nu? Păi la ea a dormit fata, mă! Da, mă, că cu Celentanul nu-i niciun pericol, nu? Da, nu-i păi nu, mă, păi n-am gândit-o bine. Da, perfect, perfect. Dar ce mă enervează e că ăsta a luat și friptura și sarmalele. Las că sarmalele a fost bune, bre, că n-a rămas niciuna. Da, mă, dar mai tare mă enervează și nu-i dau de capăt că a dispărut și banii de la nuntă, mă. Nu cred. Opa, păi cum a dispărut banii? Da, mă. Nu i-ai luat mata, n-ai făcut-o mare? Nu, mă, era într-un plic roz. Bobiță, tu știi ceva? Nu, ce să, Naviorele, de unde știu eu ceva de 128.350.000? N-am umblat, nu. Băi, lasă-mă, că dacă i-a luat el, îi aduce el până la urmă, că e băia bun. Bă, băieți, mulțumesc pentru ajutor. Hai, noi... să mergem și noi, că uite, s-a lăsat seara. Hai. Sănătate, numai bine. Sănătate, sănătate. Hai, porumbeilor, hai să mergem. Hai, da, mă, băi! Hai să vă cinstesc cu o bere, să ne revenim ca lumea, hai, că da, parcă nu... Hai, de-o. Stai un pic, vă zice că vreau să zice. Auzi, mă? Îți spun ceva, dar nu spui la nimeni. Ce, mă? Am văzut că ai volul, miresi. Da. Uite-ți de fratele tău și jartiera, mă, ca să faci set. Ia, de unde ai pus mâna pe ea, mă, nebunule? Zice că-ți văd că dacă a fost la cele de-a acasă, gata, s-a terminat treaba? Nu cremă aia, ala, acolo. Două reprize. Două reprize și în prelungire a intrat și Firicel. A fost frumos rău, bă. A fost frumos, dar stai, nu știi că nu-mi pare rău că n-am fost acolo. Chiar fii atent, să-ți arăt ceva.
Ia uite, recunoști plicul ăsta? M-am prins, nenorocitul, a intrat pe filia mea. Nu, mă, nebule, că nu l-am furat. Mi l-a dat generică mie așa, direct. Dar de ce? Uite așa că i-a zis că are vrăjeala cu tot, cu cimpoiul, cu nu știu ce, de ce a sunat aia, ca să prindă. Ah. Mm-hmm. Și ce crezi tu, că ăsta e prost? Adică el n-a dat 2-3 sticle de whisky pentru mireasă și acum a aruncat cimpoiul ăla, care n-ai auzit? E de 300 de ani în familie, la ăla cred că face pe puțin 50-100 de mii de euro, nebunule. Și tu i-ai zis? Păi normal că i-ai zis. Stai, bă, băi, dă mie pelicul să nu-l ți-l pune cineva. Lasă-mi că nu-i pune nimeni, iau să-l pune ăsta, nu-l pune cineva.